Am aici în fața mea o grămadă de produse de la Essence, după cum ați văzut și din titlu. Am vreo 2 palete, vreo 3 mascara, fond de ten, primere și așa mai departe, căci astăzi vom face un videoclip dedicat produselor de la Essence, pentru că, într-adevăr, sunt unele dintre preferatele mele de la categoria de drugstore, adică din categoria de produse foarte accesibile, pe care le găsiți cam peste tot și sunt la prețuri pe care le permite oricine, după părerea mea. Așa că astăzi m-am gândit să fac un video doar cu produse de la Essence, Essence fiind preferatul meu. Da, cred că brandul meu preferat, și spun asta pentru că majoritatea produselor pe care le-am testat de la ei mi s-au potrivit și mi-au plăcut foarte mult. Așa că, dacă vreți să vedeți care este părerea mea despre majoritatea, pentru că am aici câte un produs din fiecare categorie, atunci, da, urmăriți în continuare dacă vreți să vedeți părerea mea despre produsele de la Essence. Și pentru primer aș avea două opțiuni, și anume unul hidratant și unul care se presupune că ar trebui să îți blureze porii. Acesta este un primer care are și pigment, după cum vedeți îi spune Tinted Primer. Îi spune My Skin Perfector și eu am nuanța cea mai deschisă, pentru că are și pigment. El vine în mai multe nuanțe, cred că în vreo 2-3 nuanțe, și se presupune că ar trebui să îți blureze porii instant și zice că are un finish mat natural. Pe spate mai spune că are o textură așa de mus, că este foarte ușor și că are o textură catifelată. Mie îmi place foarte mult acest primer, doar că în momentul în care am tenul uscat sau am porțiuni mai uscate de piele, atunci nu se va vedea foarte estetic și, de asemenea, v-aș sfătui să folosiți primerul ăsta cu un fond de ten mai luminos, mai glowy, nu cu unul mat. El arată cam așa în momentul în care îl scoți din tub și cam așa în momentul în care îl întinzi. Mă gândesc că ăsta ar fi un primer mișto pentru persoanele care nu poartă fond de ten de obicei și, nu știu, poate totuși vreți acel efect de pori blurați și puțină acoperire în același timp. Nu vă gândiți că are cine știe ce acoperire. Așa. Iar celălalt primer se numește Prime Plus Studio Hydrating Skin and Refreshing Primer. Se presupune că acesta este un primer hidratant care îți oferă până la 24 de ore hidratare cu acid hialuronic și apă de cocos. Focus pe el, nu pe mine. Așa. Cam acesta este și spatele, în cazul în care vă interesează ingredientele. Și da, zice că reducere optică a porilor uniformizează nuanța pielii. Nu știu cum uniformizează el nuanța pielii pentru că nu are pigment. Da, pe acesta nu l-am, hai să nu-l pun tot pe mâna aceasta cu primerul pe care l-am folosit anterior, să pun pe cealaltă mână. Pe acesta, sincer să fiu, nu l-am testat, l-am cumpărat și a rămas acolo, însă nu l-am folosit. Arată cam așa, ca un gel, și să știți că, după cum se simte pe mână, pare să minimizeze porii și să hidrateze în același timp, așa că mă gândesc să combinăm ambele primere pentru acest machiaj, pentru că pe porțiunea aceasta, mai ales, eu am porii foarte dilatați și îmi place să folosesc un primer care să îmi blureze porii. Și eu aplic acest primer de obicei prin mișcări circulare, apăsând foarte tare în această zonă sau eventual tapotând, astfel încât primerul să pătrundă în pori, pentru că tocmai asta vrem. Și o să vă arăt și o diferență pe partea unde am aplicat acest primer și pe partea unde nu am aplicat încă acest primer. Mare atenție că poate să arate scamoșat așa pe față, să se facă ciuciuleți dacă îl aplicați fără să lăsați crema de dedesubt, crema hidratantă sau SPF-ul să intre foarte bine în piele. Cam aceasta este partea cu primerul, acela
pentru blurarea porilor, iar aceasta este partea fără primer. Nu mai am zoom mai mult, însă încerc să vin și eu mai aproape. Deci, partea fără primer deocamdată și partea cu primer. Sper că se vede și la voi diferența, pentru că eu cu siguranță pot să văd în oglindă o diferență. O să aplic și pe cealaltă parte. Pun efectiv o bobiță de mazăre. Pe restul feței voi aplica primerul acesta hidratant. Se simte foarte mișto, are o textură de gel. Foarte interesant. Mamă, nu-mi dau seama, parcă... Stați că am folosit un șervețel care avea parfum și... Nu-mi dau seama, dar nu miroase a cocos. Mă așteptam să miroasă a cocos, având în vedere că zice că conține apă de cocos, însă nu. Se simte ca o cremă hidratantă, dar are o textură interesantă. Da, îmi place, deci am aplicat pe frunte și o să mai aplic aici, în zonele acestea. Da, este interesant. Cred că ar funcționa într-adevăr foarte bine pentru persoanele cu tenul, uite că mi-am dat și în păr, pentru persoanele cu tenul uscat. Bun, și trecem la fondul de ten, unde am acest fond de ten care a ieșit recent. Stați că nu știu cum să vi-l arăt, că bate soarele de numai. Pretty Natural îi spune și este tot un fond de ten hidratant și eu în mod normal m-aș feri de fondul de ten hidratant, căci am tenul gras în cazul în care nu știați, însă am rămas surprinsă în decembrie când l-am cumpărat prima dată, m-am îndrăgostit de el de la prima aplicare, căci chiar dacă este un fond de ten hidratant cu aloe vera, cu acid hialuronic și așa mai departe, efectiv se comportă super mișto, inclusiv pe tenul gras și mi-au spus și două colege care l-au cumpărat la sugestia mea, mi-au spus că și lor le place foarte mult și deci chiar dacă este un fond de ten extrem de hidratant și are așa un finish dewy, să știți că rezistă mai mult de 8 ore, rezistă 12 ore pe ten și nu se transferă. Singurul minus ar fi nuanța. Eu am nuanța 040 Neutral Vanilla, însă este puțin cam închisă pentru mine, s-ar potrivi pe parcursul verii mai degrabă decât acum. Însă, în afară de asta, efectiv nu am ce să reproșez acestui fond de ten. Are acoperire medie, după părerea mea, și un finish extrem de natural. Deci, dacă căutați un fond de ten care să fie foarte accesibil, care să nu vă încarce tenul, deci efectiv să nu arate rostul de parcă v-ați pus 5 kg de make-up și 2 recipiente de pudră, atunci recomand să cumpărați acest fond de ten pentru că nu aveți cum să dați greș cu el. Mi se pare că se potrivește tuturor tipurilor de ten, de la un ten gras la un ten normal mixt și inclusiv uscat, pentru că se comportă frumos pe parcursul zilei, chiar și atunci când ai exces de sebum. Așa arată acum când este ud. După cum se vede, este glowy, dar el urmează să se usuce. Nu își va pierde cu totul din strălucire. Bun, și cam așa arată tenul meu după ce am aplicat fondul de ten. După cum se vede, are o luminozitate aparte, dar totuși nu pare gras tenul meu. Nu știu, mi se pare că arată foarte frumos și foarte sănătos în același timp. Da, nu se vede mare diferență la nuanță. După cum se vede, a acoperit o parte din imperfecțiuni. Spre exemplu, pe partea asta eu zic că este o acoperire foarte ok pentru un fond de ten de zi cu zi. Aici aș mai intra cu niște concealer cu acoperire mai mare, însă oricum zonele acestea erau foarte roșii. Bun, iar acum, pentru că am o rutină de machiaj mai atipică, îmi voi face sprâncenele cât fondul de ten se va așeza mai bine pe față și voi folosi această pomadă de la Essence pe care o ador. V-am mai vorbit, cred că în vreo 2-3 videouri despre ea, v-am spus și în videoul cu favoritele anului 2020 că îmi place foarte mult. Practic, această pomadă are în partea de sus o pensulă unghiulară cu care vă puteți desena foarte ușor niște fire sau puteți să vă umpleți foarte ușor sprâncenele.
Iar aici, în partea de jos, are un recipient, un borcănaș cu o pomadă, arată cam așa. Încă nu am terminat-o, mai am suficientă, nu s-a uscat și o am din decembrie, din nou este martie când filmez acest video. Mi se pare foarte, foarte ușor de luat. Eu de obicei îmi pun pe spatele mâinii și după o întind și o aplic, iar după ce mi-am luat suficient produs, închid recipientul. Nu știu, probabil dacă l-ați lăsa așa jumătate de oră, să zici, deschis, poate în momentul ăla s-ar usca mai repede, dar eu am acest produs deja de 3 luni și are efectiv aceeași consistență. Am dat, cred că vreo 20 de lei pe el și am rămas foarte, foarte surprinsă pentru că nu mă așteptam. Eu în trecut am mai folosit încă o pomadă de la Essence, aceea la borcănaș, pe care chiar o am aici în fața mea, este aceasta, pe care efectiv nu vă recomand. Îmi plăcea foarte mult în liceu, însă are o textură prea cerată și nu este suficient de pigmentată. Arată cam așa, asta ar fi nuanța cea mai deschisă, 01, îi zice brown și nu știu, mi se pare că alunecă, nu obțin suficientă pigmentație, este cumva prea groasă și nu pot să desenez fire cu ea, așa că nu îmi place. Însă, formula la această pomadă este incredibilă. Deci, nu știu dacă ați văzut vlogul în care am fost la piscină, mi se pare că este ultimul vlog de tip daily, ultimul daily vlog, însă acolo mi-am făcut sprâncenele cu această pomadă cu care mă dau acum de la Essence și m-am băgat cu capul în apă, n-am pățit absolut nimic, sprâncenele mele au rămas intacte. Ceea ce nu știu cu câte produse s-ar întâmpla, așa că în cazul în care căutați un produs de sprâncene waterproof, cu siguranță o să vă placă această pomadă. Are o formulă asemănătoare cu pomada de la Maybelline, în cazul în care vă place aceea, cred că vă va plăcea și asta. Este foarte, foarte ușor de folosit, waterproof, 20 de lei, vine cu o pensulă, nu trebuie să vă chinuiți voi. Eu am nuanța 02, nu știu exact cum se numește, însă am nuanța 02 și este așa un blond, însă nu un blond cald. De foarte multe ori nuanțele acestea tind să aibă un pigment mult prea portocaliu și ar fi mai potrivite pentru persoanele roșcate, însă arată foarte nașpa pe blond, mai ales pe un blond gri sau pe un blond platinat cu... Iar acum voi aplica acest concealer, Essence Camouflage Matte Concealer, așa îi spune. Știu că este un concealer destul de lăudat, zice că este waterproof și că ar acoperi tatuaje. O să vedem noi cât de tare o să acopere semnele astea de aici, pentru că l-am mai testat de vreo 2-3 ori, însă nu am fost cine știe ce impresionată, adică mie îmi place foarte mult concealerul de la Revlon, cum îi spune, Revlon Candid, așa. Îmi place foarte mult acel concealer, care este tot un concealer foarte accesibil, însă cu acesta nu m-am împăcat foarte bine. Are o textură ușor groasă. Nu știu exact, nu mi-amintesc exact dacă se strânge sau nu în pliuri, dar îmi amintesc doar că nu mi-a plăcut foarte mult și după eram la modul că ok, nu o să-l mai testez. Bun, haideți să îl blenduim. Eu am nuanța, ce nuanță am? 02 Light Ivory. Așa, și de asemenea, de ce nu mi-a plăcut? Pentru că nu are acoperire mare și mie îmi plac concealerele cu acoperire foarte mare. Da. L-am aplicat și mi-am amintit acum de ce nu îmi plăcea. Pentru că se vede foarte, foarte ciudat la intersecția cu fondul de ten și nu cred că se va vedea la voi, însă se vede aproape o delimitare clară între partea unde am aplicat concealerul și partea unde nu am aplicat. Din punctul meu de vedere are o formulă cam groasă. Uite că și pe pleoape se vede cam aiurea. Are o formulă cam groasă. Dacă nu era mat și era hidratant, cred că era mai mișto. Este un concealer ok. În cazul în care, uite că acum că fac așa, mi s-a strâns și pe frunte unde l-am aplicat. Da, este un concealer ok, dar nu este nimic wow.
Dacă căutați ceva neapărat la prețul ăsta, da, s-ar putea să vă placă. Dacă vreți ceva cu acoperire medie, spre mare, ceva de genul, însă nu știu cât de indicat ar fi pentru persoanele cu foarte multe riduri sau sau pentru persoanele cu tenul matur. Da. Per așa, acum arată bine și sunt la modul, de ce n-am testat concealerul ăsta mai mult? Pentru că sunt oarecum plăcut surprinsă, dar da, arată foarte bine per total. Iar acum trecem la pudră și la pudră am doar una compactă și anume aceasta. Am văzut după la cineva pe Facebook, parcă, că ar exista și varianta pulbere de la această pudră de la Essence, se spune All About Matte Fixing Compact Powder. Știu că foarte, foarte multă lume este fana acestei pudre și cică ar fi una bună. Sincer să fiu, mie mi-a plăcut. Cred că s-ar consuma foarte, foarte repede. Nu aș înlocui-o cu pudrele mele, doar că nu pot să o deschid. Da, deci nu aș înlocui-o cu pudrele mele. Doamne, mi-am făcut astăzi unghiile și nu am efectiv absolut deloc, dar deloc lungime la ele. Nu pot să o deschid, o să folosesc o pensetă. E ok. Da, deci vă spuneam că nu aș înlocui pudrele mele libere și translucide cu această pudră. Pur și simplu pentru că mi se pare că pe parcursul zilei o pudră liberă se comportă mai bine, în sensul în care am deschis-o în sfârșit, în sensul în care încarcă mai puțin tenul și ține mai mult sebumul sub control. Cam așa arată. Ea este translucidă, însă nu este liberă. De asemenea, nu știu cum s-ar comporta pe un ten mai închis. Să știți că are foarte, foarte mult fallout. Și în rest, mi se pare că da, într-adevăr, blurează porii. Dar, nu știu, am eu senzația, sau poate că așa e, poate că nu e așa, am eu senzația că pudrele compacte încarcă mult mai tare tenul și da, cam asta ar fi. În rest, mi s-ar părea o pudră bună de luat în poșetă, în geantă pe parcursul zilei și poate să o reaplici la baie, nu știu. În ceea ce privește nuanța, nu știu dacă vă dați voi seama, însă este posibil să lase așa o dâră albă. Nu știu exact cum se comportă la fotografia cu blitz. Dar da, nu știu, pudra asta nu este neapărat preferata mea, dar v-am spus, eu în general nu prefer pudrele compacte. Nu este rea nici aceasta. Nu îmi lucește tenul după 2 ore, chiar îmi ține sebumul sub control și este o pudră bună pentru prețul pe care îl are, fiind în jur de, nu știu, 15-20 de lei, chiar sub 20 de lei, așa că în cazul în care căutați o pudră în acest buget, eu zic să o încercați pe asta, s-ar putea să fiți plăcut surprinși, așa că da. După care o să trecem la bronzer și am acest bronzer care este preferatul meu de mult timp, îi spune Bronze This Way, ei mai au încă un bronzer Sun Club Matte Bronzing Powder, îi spune, este fără acest print de leopard, acesta este pentru pielea mai deschisă la culoare și ca să îi fac și un swatch, arată cam așa. Este un bronzer cald, dar nu prea cald în același timp, deci este un bronzer cald, dar nu este extrem de portocaliu, tocmai pentru că eu am varianta pentru piele mai deschisă și mi se potrivește, prefer să îl folosesc mai ales vara, iarna tind să merg mai mult pentru un produs de contouring. De obicei nu prea folosesc și bronzer și produs de contouring, însă cam așa arată bronzerul pe o parte a feței, se vede că mi-a încălzit fața puțin, așa, și ei mai au încă un duo pentru conturare, îl aveam și eu, dar nu știu ce am făcut cu el. Habar n-am ce am făcut cu el, l-am tot căutat, nu e nici aici, nu este nici acasă, habar n-am, o fi pe sub vreun dulap, nu știu. Însă am testat și acel produs, îmi place acel bronzer duo, o să vă las pe aici o poză ca să știți despre ce vorbesc și ăla mi se pare un dupe, adică o copie foarte, foarte bună și accesibilă după duourile cu produse pentru conturare de la
Kat Von D, fostul Kat Von D, actualul KVD Vegan Beauty, pe care le găsiți în Sephora. Un duo din acela este cam 90-100 de lei, pe când duoul acesta de la Essence este doar 20 de lei. Da, bronzerul acesta cred că este 25 de lei la DM. Eu am nuanța 01 Catching the Sun, oricum scrie și pe față for lighter skin. Sper că se vede, uite, aici. Așa. Și cam așa arată. Mie mi se pare că arată foarte, foarte natural. Sincer să fiu, nu mi-aș contura nasul cu el, pentru că se poate vedea, nu știu, puțin mai dubios, însă eventual pot să vin așa, astfel încât să mai încălzesc și zona aceasta a feței. La capitolul blush nu am blush, știu că au un blush, se numește The Blush, da, cred că am spus blush de 5000 de ori, însă nu am găsit o nuanță potrivită, era efectiv într-un maro super înghis și nu mi se potrivea deloc, așa că am zis că mai bine decât să iau un blush doar de dragul de a-l cumpăra, mai bine nu iau deloc, așa că astăzi voi folosi blushul acesta de la Lidl, de la Sian, cred că așa îi spune, în nuanța 11 Glowy Dream, parcă așa îi spune, dacă mi-am amintesc bine. Da, poate nu îl scap. Este oricum la un preț foarte, foarte accesibil și acesta, la fel ca orice alt produs de la Essence, și chiar vi-l recomand în cazul în care căutați un blush cu pigmentație medie, nu are nici foarte, foarte mult pigment, astfel încât să nu mai poți blendui, dar nu are nici prea puțin pigment și este ușor, ușor sidefat în sensul în care arată foarte, foarte frumos pe ten. Și la capitolul highlighter am fost destul de dezamăgită, căci în DM nu prea am găsit foarte multe variante. Știu că mai aveau ei o paletă de highlightere, dar nu am găsit-o, așa că am dat acest highlighter, se numește The Highlighter și am nuanța 02. Îi zice Luminous Glow și nuanța 02 se numește Sun Showers. Este ușor, cam închis pentru mine. Ia să-i fac și un swatch. Dacă i-am făcut aici peste bronzer. Lovely. Cam așa arată. Uite că pe cameră se vede destul de bine și pare foarte strălucitor pe cameră, însă în realitate, ce puțin pe tenul meu, nu mi se pare că este așa. Este într-o formulă foarte, foarte prăfoasă. Chiar dacă în rest îmi plac produsele lor de față, nu știu ce să zic despre highlighter. Wow! Stați că acum mă uit aici pe ecran și văd că la voi se vede super bine și într-adevăr se vede foarte bine pe cameră. Da, deci pe cameră se vede super strălucitor. Foarte interesant. La asta nu mă așteptam. Este foarte, foarte fin și cred că nuanța potrivită mi-ar plăcea. Deși acum dacă mă uit, parcă nici asta nu este foarte rea cu fondul ăsta de ten care este o idee mai închis. Deci cred că pentru vară aș putea să fiu ok cu nuanța asta. Dar wow, acum mă uit la voi pe cameră că se vede foarte, foarte fain. Da, și ăsta a fost până în 20 de lei. Hai să dăm cu highlighter și pe coșurile astea de pe frunte. Da, mi se pare că arată foarte, foarte natural, sau ce puțin, măcar pe cameră la voi arată așa natural. Iar acum pentru setting spray am acest produs, îi spune Instant Matte și se presupune că n-ar trebui să aibă ulei, este non-sticky, cu o formulă ușoară și mai zice altceva, zice că îți ține pielea foarte frumoasă pe parcursul zilei și mată, da, și cam atât. Se poate folosi și ca primer și că formula nu îți lasă tenul lucios, că este mat, da. Așa, că ține fondul de ten, concealerul, blush-ul să nu se ducă pe parcursul zilei. Acum încerc să traduc în engleză așa instant. Are un spray foarte, foarte interesant. Nu știu dacă o să vă fac așa, sper că o să se vadă. Da, deci este un spray foarte, foarte rotund, foarte mișto. Spuneam că mi se pare că tenul meu arată foarte, foarte bine. Deci porii sunt blurați. Tenul meu pare așa mat, dar nu foarte încărcat în același timp. Concealerul arată foarte, foarte bine sub ochi. De asemenea și bronzerul și highlighterul. Sincer să fiu, în momentul în care m-am pus să filmez acest video, știam părerea mea despre aceste produse și highlighterul și concealerul nu
nu știu, nu prea mă coafau pe mine. Dar în momentul ăsta sunt la modul, da, chiar sunt super, super mișto. La fel și pudra. Chiar mi se pare foarte mișto și pudra. Și setting spray-ul îmi place, doar că nu-mi place că vine doar în 50 de ml, scuze, pentru că m-am uitat acum la soare și deja s-a cam dus jumătate din el. Însă o să trec la farduri. Și pentru farduri am aceste două palete. Prima se numește The Nude Edition. Așa, știu că mai au încă una The Rose Edition, care are nuanțe așa mai nude rose. La mine o nuanță din mijloc s-a dus. Pe spate arată cam așa, zice că este 10 Pretty in Nude și nu știu exact de ce a căzut această nuanță din mijloc, era tot un nude, era un nude foarte, foarte mișto, un nude cu subton neutru și se vede că am folosit foarte mult această nuanță pentru colțul intern, mi se pare foarte, foarte mișto și este extrem de pigmentată, după cum se vede, dacă ar focusa mâna, nu pe mine, ar fi super, așa, și o să mai fac un swatch la acest maro de aici, care după cum se vede din nou este super pigmentat. Nuanțele astea se blenduiesc foarte, foarte ușor. Mie îmi place foarte mult paleta asta și în cazul în care căutați o paletă cu nuanțe nude, clasice, pigmentate și ușor de blenduit, chiar vă recomand paleta aceasta. Este doar 30 de lei și o găsiți în DM și pe Notino. Nuanțele sunt toate foarte, foarte cremoase și pigmentate în același timp. Așa că nu cred că veți avea probleme cu ea. După care următoarea paletă, care a fost o idee mai scumpă de la Essence, mi se pare că am dat 50 de lei pe ea, deși pe Notino sau pe site-uri cred că o găsiți mai ieftin decât în DM, este aceasta, se numește Bronzed This Way și este dintr-un fel de catifea, așa, cu scris auriu și cu niște pattern de leopard aici sus. Este nuanța, nu știu de ce scrie pe spate nuanța 01 See My Rosesome Eyes. V-am arătat-o că mi-am luat-o într-un vlog astă vară. Cam așa arată și spatele, iar interiorul arată cam așa. Este ceva mai diferită, tocmai de asta a fost și mai scumpă. Are aici un sclipici presat care se comportă foarte ok, chiar și fără primer. Ăsta ar fi un swatch la sclipici. Iar aici mai are niște nuanțe foarte, foarte faine, extrem de metalice, însă care sunt ușor cam chunky. Eu aș fi preferat să fie mai cremoase, dar nu mă deranjează pentru că oricum sunt superbe. Au fallout, într-adevăr, dacă paleta cealaltă nu are neapărat fallout, astea au fallout într-adevăr, dar sunt foarte, foarte mișto și pentru prețul ăsta mi se pare o paletă foarte, foarte bună. Da, mi-ar fi plăcut să aibă un maro mat mai închis, dar nu are. Îmi place că are acest roz pudrat aici. Este o culoare pe care eu o folosesc foarte des. Și da, vom folosi ambele palete astăzi pentru a crea un look ceva mai neutru, ceva mai nice. Că voi lua nuanța aceasta de roz și o voi aplica în pliul pleoapei, dar și mai sus, pentru că practic asta va fi tranziția mea. Mie îmi plac foarte, foarte mult nuanțele astea de roz, somon sau corai, pentru că mi se pare că complementează foarte frumos nuanța ochilor mei. Acum voi lua acest maro cel mai închis din paleta The Nude Edition. Este un ciocolatiu foarte, foarte frumos, după cum se vede, extrem de pigmentat, pe care îl voi tapota mai întâi în colțul extern, după care îl voi blendui. Nu voi urca cu el mai sus de pleoapă. Într-adevăr, își pierde din intensitate odată blenduit, însă nu e ca și cum efectiv nu se mai vede deloc și după poți să îl mai intensifici și să revii cu nuanța ori de câte ori este nevoie. Bun, și cam așa arată. Am aplicat exact aceleași nuanțe și pe pleoapa de jos, exact în aceeași ordine. Iar acum, nu știu exact cum să fac, dar cu siguranță vreau să folosesc nuanțele acestea minunate și voi lua această nuanță, după cum se vede, este absolut superbă și o voi aplica cu degetul. Superb, absolut superb. Cred că m-a întrebat cineva la un moment dat dacă nu aș putea să fac un tutorial pentru un look pe care l-am avut într-o zi. Nu mai știu exact ce nuanțe am folosit, dar oricum mi se pare că era ceva asemănător cu acest look de acum.
Nu știu dacă persoana respectivă se va mai uita la acest video, dar mie mi se pare un look foarte asemănător. Oricum este un look pe care eu îl abordez destul de des. O nuanță de roz, după care o nuanță de maro în colțul extern și o nuanță de fată pe toată pleoapa. Cam așa arată. După cum se vede, este foarte, foarte pigmentată și se vede foarte frumos, doar că am fallout. Să luăm și sclipiciul ăsta. O să-mi umezesc degetul cu șervețelul umed, ca să se vadă și la cameră cum aplic eu. După care voi lua direct cu degetul acest sclipici și îl tapotez aici pe pleoapă, mai umezesc cu șervețelul umed, mai iau și mai tapotez și astfel observ că sclipiciul se lipește pe pleoapă, nu-mi cade pe față nici pe parcursul zilei și totul arată super ok. Cam așa arată, sper că se vede. Este foarte, foarte mișto și mie îmi place foarte, foarte mult. Mi se pare foarte ușor de aplicat. Și da, nu cred că aveți nevoie neapărat de un lipici pentru sclipici. Foarte, foarte puțin a căzut pe față. Pentru colțul intern voi lua nuanța aceasta aurie pe care am sociuit-o mai înainte și o voi aplica. După cum se vede, este foarte, foarte pigmentată și aceasta. Asta îmi place foarte, foarte mult să o aplic în colțul intern, pentru că mi se pare că deschide foarte, foarte mult ochiul și îi face să pară mai mari, sau ce puțin mie așa mi se pare. Acest eyeliner de la Essence îi spune Liquid Ink și se presupune că ar trebui să fie waterproof. Știu că Andreea Balaban îl folosea și eu o urmăresc pe ea. Îmi place cam tot ceea ce face și în general mi se potrivesc produsele care îi plac și ei și pe care le recomandă. Așa că am luat să încerc și acest eyeliner. Sinceră să fiu, îmi place. Este foarte, foarte ușor de folosit, doar că, după părerea mea, are finish cam lucios pentru gustul meu, este rezistent, nu știu să vă spun dacă este waterproof, nu se transferă pe pleoapă, pe partea superioară odată ce se usucă, însă am observat că pe parcursul zilei se sfârmițează așa cumva, nu știu exact să vă explic. Oricum, eu nu prea folosesc eyeliner în rutina mea de machiaj de zi cu zi, dar acesta îmi place, mi se pare ok. Bun, cam așa arată eyelinerul aplicat, nu sunt surori, nu sunt nici măcar verișoare, dar da. Și acum că mă uit mai bine, cred că nu prea se susține ceea ce am spus, pentru că nu pare absolut, dar absolut deloc lucios. Da. V-am spus, nu mi-a plăcut faptul că într-o zi mi s-a sfârmițat așa. La mascara am 3 produse pe care vi le-am tot arătat pe canalul meu și anume acestea 3. Sunt 2 mascara Lash Princess, varianta albastră și varianta verde. Aceasta este varianta verde, iar aceasta este varianta albastră, care este efectiv ca cel verde, doar că este waterproof. Căci acesta verde am observat că mie una mi se transferă, poate voi nu aveți problema asta, îi face niște gene superbe, dar din păcate se transferă. Așa că, pentru că mi-a plăcut foarte mult, l-am luat și pe acesta, care rezistă la apă ca nimic altceva. Din nou, l-am folosit în videoul în care am fost la piscină și dacă ați văzut acel vlog știți că a rezistat impecabil. Efectiv, am tot intrat cu capul de apă sub apă de o grămadă de ori și nu s-a transferat, nu s-a dus absolut deloc. După care mai am încă unul care îmi place foarte, foarte mult, Volume Stylist 18 Hours, acesta cu fibre. Are înăuntru niște fibre, lengthening fibers, zice aici, și îmi place foarte, foarte mult cum arată genele mele după, dar din păcate se transferă și acesta. Cam așa arată pensulița și nu știu sinceră să fiu pe care să-l aplic astăzi. Cred că o să-l aplic pe cel waterproof la un ochi și pe acesta la celălalt, ca să vedeți exact. Vă spun de pe acum că genele mele sunt lungi, dar drepte și blonde. De asemenea, eu una prefer un look mai încărcat la gene. Pe partea cealaltă, la celălalt ochi, voi aplica Volume Stylist, care are și fibre. Sincer să fiu, efectele mi se par cam la fel la ambele, doar că rezistența este cea care le deosebește.
Așa arată mascara, aici avem Volume Stylist, după cum se vede mai mult volum, dar mai puțină alungire. Iar aici avem Lash Princess în această parte și trecem la buze și încheiem acest minunat video. Pentru buze am acest ruj Stay Matte 8 Hours, îi spune, zice aici că este și rezistent la mască. Eu am nuanța 05 Date Proof. Este un roz așa foarte drăguț. Sincer să fiu, mi-au plăcut aceste rujuri. Uite că n-am niciun creion de buze de la Essence, dar în general nu prea folosesc creioane de buze și acum că mă dau cu acest ruj nu prea se potrivește cu ochii. Dar da. Culoarea este una nice, textura este de asemenea ok, nu este prea uscat, nu îți deshidratează buzele prea tare, totuși este un ruj mat la urmă, așa că vă dați seama, nu puteți să aveți așteptările de a-l purta toată ziua și după să aveți buzele super hidratate seara, pentru că nu se va întâmpla asta. Să fim realiști totuși. Arată bine pe buze, per total este rezistent, nu mă dau pe spate după el, în sensul în care da, este bun, probabil l-aș mai cumpăra și în alte nuanțe dacă aș avea ocazia, dar da. Nu știu, poate că nu este o nuanță unică în sensul în care mai am nuanța asta și la alte rujuri mate și de asta nu sunt dată peste cap, însă mi se pare un ruj bun. Așa arată și rujul după ce s-a uscat. După cum se vede, are un finish foarte, foarte frumos. Mai am un singur produs de la ei înainte să închei și anume acest gloss, îi spune Shine, Shine, Shine și se presupune a fi un gloss plumping, adică care ar trebui să-ți mărească buzele sau măcar să-ți dea impresia. Eu am nuanța 18, cred, Plump Me Up. El este un gloss transparent cu niște particule argintii, dar au și un gloss transparent simplu. Mie îmi place foarte, foarte mult și, nu știu, părerea mea este că n-ar trebui să dai prea mulți bani pe un gloss, pentru că oricum el se duce imediat. Mie îmi place, mai ales pentru poze. Nu l-aș purta în rest. Mi se pare ușor lipicios, dar nu este cine știe ce. Sincer să fiu, nici nu cred că ar trebui să dați mai mult pe un gloss. Cam așa arată. Vă spun, se vede foarte, foarte fain în poze. Și sunt sigură că și glossul acela simplu, transparent, fără particule, s-ar vedea și mai mișto. Cât despre senzația de mărire a buzelor, e bine, nu am văzut niciun efect în acest sens, dar într-adevăr îți pișcă așa ușor buzele. Bănesc că știți la ce senzație mă refer. Așa arată machiajul doar cu produse Essence la final. Spuneți-mi în comentarii cum vi s-a părut acest video și dacă ați vrea poate să mai fac genul ăsta de video în care testez doar produse de la un singur brand. Spuneți-mi ce branduri ați vrea să mai încerc. Nu știu, eu mă gândeam la Avon, având în vedere că am mai făcut asta în trecut cu produsele de la Oriflame, dar mai sunt multe branduri pe care vreau să le descoper. Noi ne revedem data viitoare cu un nou video. V-am pupat, pa!